Cum transformăm relațiile cu cei de lângă noi în vreme de izolare? Ar fi bine să începem cu nevoia noastră de a fi iubiți. O nevoie care s-ar putea să crească destul de mult în această perioadă. De unde vine? Păi, tindem să asociem iubirea cu lucruri imateriale, precum grija, protecția, plăcerea, acceptarea, siguranța, dăruirea, lipsa singurătății sau afecțiunea. Cu toate acestea, de multe ori, tindem să întreținem relația cu cel de lângă noi nu neapărat prin cultivarea acestor lucruri, ci prin folosirea oportunităților din jurul nostru. Oportunități care ne ajută să asociem prezența celuilalt cu experiențe interesante. Ieșiri la restaurant, în club, cadouri, excursii, petreceri și așa mai departe. Și apare întrebarea, nu cumva ne este mai ușor să ni se pară că iubim și că suntem iubiți când contextul este favorabil? Când putem face aceste lucruri și viața noastră pare plină și interesantă. Dar ce ne facem când toate adjuvantele exterioare dispar brusc și ne trezim că tot ceea ce îi putem oferi celuilalt suntem noi înșine? De unde începem? Cum construim acea relație bazându-ne doar pe ceea ce reprezentăm noi? O soluție ar fi să ne reîntoarcem la lucrurile cu care asociem iubirea și să le traducem în ceva concret. Întreabă-l cum mai este, ascultă-l, nu-l judeca, ci încearcă să înțelegi cum gândește. Îmbrățișează-l, gătește ceva cu el chiar dacă nu ai drojdie. Oferă-i timpul și atenția ta și alte lucruri pe care ți le poți imagina. Știi tu.